pentru că ambianța, pentru că ambianța de aici este extraordinară, m-am gândit să încep programul meu din seara aceasta cu o variantă a baladei Miorița, pe care să o cânt fără acompaniament și fără nimic. Adierea vântului și glasul pământului, păsările cerului și frunzele codrului, toate astea mi-au spus mie că va fi toamnă târzie. Dinspre munți și căruți, cu căciuni albe pe frunți, vin pe plai trei ciobănei, cu turmele după ei, doi ostași îmbăștinați, cel micuții străinuți. Numai el mere să adune oile de la pășune, numai singurile coboară srea de pe la izvoară, ce ia doi vreau să-l omoră, sfătuiesc cum să-l omoră. Ori să-l puște, ori să-l taie, ori să-l piardă prin păraie, care oi mândre și multe, ocheșele și cornute, și berbecii mai făloși, câinii tare și nefricoși. Scot ursul de prin ponoară, nu prea stăcuie impore. Ascultați voi, măi fârtați, dacă viața o să-mi luați, aici să mă îngropați, în strunguța oilor, în jocuțul meilor, pe mine pământ nu puneți, numai talbă gluga mea, fluierul după curea. Vântuțul când a suflat, fluierul a fluiera, oițele ori zdera, câinii mai tare ori lătra, s-or uita în jos și în sus, că n-or știu unde m-am dus. Numai o căța bătrână nu s-a depărtat de stână, sunt câine mai credincios, mi-orcă da urma pe jos, prin vântul cel friguros, urmele la oi și câini și s-o dus cu alți stăpâni. Câtă sară mor găsi și atunci mor părăsi. Mi s-or culca la picioare șorur la postiu și jale mă. La picioare s-or culca și-or aștepta pe maica mă. Munți bătrâni bătuți de brume, multe ați văzut și nu-ți spune, măi.